Deci discutăm despre vorbirea mim, da? Vorbirea în limbi. Toată problema se explică într-o analiză foarte simplă asupra cărții Fapte. Sunt patru evenimente mari în care există vorbirea în limbi. Unul e presupus, da? Unul e presupus. Nu se știe sigur, dar e presupus. Noi îl scriem și pe la fapte 2, fapte 8, fapte 10 și fapte 19. Foarte important. În toate cazurile astea, avem botez cu Duhul Sfânt plus vorbirea în limbi. Foarte important lucrul ăsta. Avem, scriem așa, botez cu Duhul și semnul vorbirea în limbi. Bun. Ce este important de observat la toate cazurile astea, fapte 2, fapte 8, fapte 10 și 19, e că sunt experiențe foarte importante astea. Sunt experiențe colective. V-ați gândit vreodată la treaba asta? Deci nu există niciun caz individual în care unul singur stă, el se roagă să primească vorbirea în limbi. Da? Toate experiențe colective. Ceea ce este foarte opus la ceea ce auzim că se întâmplă multe cazuri astăzi. În al doilea rând, o altă chestie foarte importantă este că sunt evenimente unice. La ce mă refer? Niciodată categoria asta de oameni nu mai experimentează odată. Înțelegi? Încă o dată vorbirea în limbi sau încă o dată botez cu sau așa, mai departe. Bun. Hai să vedem. Fapte 2 avem de-a face cu evrei, da? Este evenimentul 50.000, în care vin evrei împrăștiați în toate neamurile, veneau la sărbătoarele mari în Israel, vin evrei la cinzecime. Da? În fapte 8 sunt samariteni. Și știți foarte bine între samariteni și evrei ce excludere reciprocă din toate punctele de vedere era. În fapte 10, Corneliu și casa lui este vorba despre neamuri. Da? Fapte 19, ucenicii. Aici, fapte 19, avem de-a face cu Lui Ioan. ucenicii lui Ioan. Ioan. Bun. Noi trebuie să vedem că aici este o narațiune, o descriere, o, cum să zic, o progresie a botezului cu Duhul Sfânt. Așa că îi explic foarte pe scurt botezul cu Duhul Sfânt și mergem la vorbirea în limbi. Botezul cu Duhul Sfânt, care este experimentat de fiecare categorie de oameni, arată includerea acestor categorii de oameni în biserică. Asta este botezul cu Duhul Sfânt. Asta e botezul cu Duhul Sfânt. Botezul cu Duhul Sfânt nu este nimic altceva. La botezul cu Duhul Sfânt, unii au fost umpluți cu Duhul Sfânt, au primit Duhul Sfânt, au vorbit în limbi, dar botezul cu Duhul Sfânt, asta înseamnă includere în biserică. Și din punctul meu de vedere, să te rogi pentru umplerea cu Duhul Sfânt are sens. Să te rogi pentru botezul cu Duhul Sfânt ca să intri în biserică, nu are sens. Dacă vrei să intri în biserică, te pocăiești, crezi, dacă te întorci din lume, ești păgân, te-ai botezat, ai intrat în biserică. Am încheiat discuția. Deci n-ai ce să stăruiești ca să intri în biserică, să fii botezat cu Duhul Sfânt în biserică. Pentru că în momentul în care ești au fost botezat cu Duhul Sfânt, zice, s-au adăugat la numărul ucenicilor. În momentul în care ești au fost botezat cu Duhul Sfânt, au fost considerați parte din biserică. În momentul în care ăștia au fost botezați cu Duhul Sfânt, au fost acceptați în fapte 10 și după aceea 11 au fost acceptați de evrei ca parte în biserică. Și ăștia la fel. Bun. Când vorbim de darul sau semnul vorbirii în limbi, foarte important cuvântul ăsta, semnul. Semn. Cuvântul semn. Un semn arată spre ceva. Asta este un semn. Un semn arată spre ceva. Ce arată darul vorbirii în limbi? Hai să o luăm la 50.000, evreii. În ce limbi vorbeau ăștia? Înțelese. Da, niște limbi înțelese, limbi care reprezentau pe oamenii care erau prezenți acolo. Veniți din tot Imperiul Roman, da? Ucenicii vorbesc în limbi ca să arate că evrei venite din toate zonele Imperiului Roman, care se întorc la Dumnezeu, că Evanghelia este pentru toți, că ei trebuie să primiți toți mântuirii, că ei toți să primiți în biserică, înțelegi? E simplu ce am spus acum, da? Deci au vorbit în limbile care existau la vremea cunoscută de atunci pentru a le spune Dumnezeu chestii clare. Bă, de acum nu sunteți numai voi evrei.
Că aici avem de face, Dumnezeu ia pe evrei prima dată. Nu numai pe evrei, de acum, Evanghelia, mântuirea, poporul lui Dumnezeu se extinde la toate națiunile pământului. Bun. Mergem mai încolo, ajungem la samariteni. Imaginați-vă ce ar fi fost dacă samaritenii n-ar fi vorbit în limbi. Ce ar fi spus evrei? A, știu noi că samaritenii îs păgâni și că ei acceptau numai primele cărți lui Moise, nu acceptau Ierusalim, jertfe de acolo, tot sistemul iudaic. A, știu noi că samaritenii le-a dat Dumnezeu ceva, dar nu le-a dat ca nouă, înțelegi? Și atunci vorbirea în limbi pentru ei are exact același efect și are exact același scop. Semnul că și samaritenii sunt incluși în biserică, da? Da? Bun. Ajungem la neamuri. Ăștia, nu era nimeni în casa lui Cornel acolo care să audă, nu erau neamuri de oameni din toate neamurile sau din toate etniile ca să audă pe ăștia că vorbesc în limbi, da? Nici au vorbit ăștia limbi, în cadrul ăla privat. Știi că unii zic, vezi, dar totuși Cornel a vorbit într-un cadru privat. Ăștia, da, au vorbit public la 50.000, dar Cornel a vorbit într-un cadru privat, asta înseamnă că noi avem voie să vorbim într-un cadru privat în limbi. Dar aduceți-vă aminte că în Fapte 11 îl iau pe ăștia, pe Petru, la întrebări. Ce căutat? În casă la oameni. La neamuri. Ce căutat la neamuri? Și el le spune, au primit Duhul Sfânt ca și noi? La început. Dacă Dumnezeu le-a dat același dar ca și nouă. Și aici la Fapte 10-11 se rezolvă problema asta, că până la Fapte 10 ăștia încă nu au acceptat, deși s-au făcut clar de cunoscut în Fapte 2 că neamurile s-au acceptat. Practic, până la Fapte 10-11, ei nu au acceptat că și neamurile sunt primite. Când Petru le povestește că și neamurile au primit vorbirea în limbi, că și neamurile au primit Duhul Sfânt, înțelegi? Ei sunt de acord, da, domnule, și neamurile fac acum parte din biserică. Ce ar fi fost dacă ar fi spus, păi m-am dus acolo și au primit și ei Evanghelia. Păi și atâta. Nu, fixe, când îi spune, au primit Duhul Sfânt ca și noi la început. Că auzim vorbind în alte limbi și prorocind. Înțelegi? A fost aceeași experiență ca evreilor. De ce a lăsat Dumnezeu să vorbească ăștia în limbi? Că pentru ei nu era nimeni care să asculte vorbirea lor în limbi acolo. Nu erau oameni din toate limbile ca să-i audă. I-a lăsat ca semn al includerii lor în biserică. Da? Mergem la ucenicii lui Ioan. Ucenicii lui Ioan fac parte din perioada de tranziție din vechiul legământ la noul legământ, corect? Că noul legământ începe cu Iisus, da? Da. Noul legământ începe cu Domnul Iisus, vechiul legământ se termină cu Ioan, zice legea și prorocii au ținut până la Ioan. Ei sunt exact la mijloc. Și ăștia sărmanii, ești la sfârșitul cărții apostolilor, ei sărmanii încă erau cu Ioan Botezătorul. Deci, noul legământ era instaurat, poporul lui Dumnezeu manifestat prin biserică era întemeiat, ei sărmanii erau rămași în urmă. Erau tot la vechiul legământ. Dar erau la tranziție ei, că nu erau în vechiul, erau la tranziție. Erau ucenicii al lui Ioan, dar Ioan zice că boteza ca să-l facă cunoscut pe Iisus. Ei au rămas aici undeva pe la mijloc. Și atunci Pavel îi botează în apă, în numele lui Iisus, se roagă pentru ei și ăștia primesc și ei Duhul Sfânt și manifestarea vorbirii în limbi ca semn că și partida asta, că din aici putem, pot să fie, e posibil să fi fost și evrei, și neamuri care erau, nu poți ști, că erau, ăștia erau, dar nu erau în Ierusalim aici. Înțeleg? Nu discutăm, dar e clar. Ăsta este semnul. Și acum, mai există o chestiune care se discută și asta e foarte simplu de înțeles. De exemplu, samaritenii nu primesc Duhul Sfânt în momentul convertirii lor, ci la o distanță. Filip îi predică și după aia vine Petru cu Ioan să-și pună mâinile peste ei să primească Duhul Sfânt. De ce? Păi tocmai apostolii care au fost aici la 50.000 și au predicat Evanghelia prin care Dumnezeu a lucrat sunt aceiași care se duc și prind și pe samariteni aici. Da? Eu n-am nevoie astăzi să vină cineva să-și pună mâinile peste mine pentru că nu există diviziunea asta care era aici. Și atunci Dumnezeu să facă împăcare între ăștia, îi folosește pe aceiași apostoli. Ca să nu mai fie o biserică divizată, să nu fie cum a fost înainte. Da? Este un caz unic. Noi nu... Și vă spun de ce nu s-ar potrivi niciunul din cazurile astea la noi. Unu, pentru că astăzi o luăm cu vorbirea în limbi. Pentru că astăzi vorbirea în limbi nu ar mai avea semn. Noi știm că toate diavolurile sunt acceptate. Da? În al doilea rând, pentru că, de exemplu, nu există diviziunea asta între evrei și samariteni, între evrei și neamuri.
nu există chestiunea asta, înțelegi? Doi, de ce ar trebui eu să experimentez acum botezul cu Duhul Sfânt după nașterea din nou la 3, 4, 5, 15, 25 de ani? Ce sens are? Și zic, ei au experimentat așa. Hai să o luăm pe rând. În primul rând, evreii. Da? Evreii au experimentat botezul cu Duhul Sfânt în ziua aceea, deși ucenicii au fost întorși la Dumnezeu înainte, pentru simplu fapt că ei erau la tranziția dintre vechiul legământ și noul legământ. Nu? Că ăștia au fost cu Domnul Iisus înainte ca să fie întemeiat noul legământ în sângele Domnului Iisus. Clar lucrul ăsta, nu? Da. Noi nu suntem evrei, nu suntem în primul rând evrei, nu suntem oameni care umbla cu Domnul Iisus în vechiul legământ și care am prins și intrarea în noul legământ și întemeierea bisericii. Deci la 50 a fost un eveniment unic și irepetabil. Deci nu ne potrivim de niciun fel la treaba asta. Bun, să ne gândim la samariteni. Există între noi și alt popor al lui Dumnezeu o diviziune din asta mare încât este necesar ca să vină niște apostoli împuterniciți de Hristos care să participe și la primirea Duhului Sfânt la ei și la primirea Duhului Sfânt la noi ca să zică, mă, e același Duh Sfânt, au fost aceiași apostoli, toți suntem intrați în mizerie. E vreun dintre noi samariteni? Deci nu se potrivește, a fost un caz special. La neamuri la fel. Mai este diviziunea asta, neacceptarea asta între evrei și neamuri, că ei nu s-a acceptat, dar evrei credincioși mă refer. Și neamuri că ei nu s-a acceptat ca să fie necesar și dacă ai vrea să folosești aici. Ăștia când au primit Duhul Sfânt? Ăștia au primit Duhul Sfânt în momentul convertirii, tată. Dacă vrei să folosești exemplul lor. Da. În timp ce auzeau cuvântul, au primit Duhul Sfânt. Hai zic, pe ăsta nu-l punem în calcul exemplul ăsta. Că ăștia au primit Duhul Sfânt chiar când au auzit Evanghelia și au crezut, înțelegi? Nu, cazul ăsta nu-l punem, ăsta e o excepție. Ba nu e excepție. Asta e excepție cu samaritenii, asta e excepție cu evrei. Noi ne-am încadrat cel mai bine aici că noi suntem dintre neamuri. Și ăștia au primit Duhul Sfânt exact în momentul în care s-au întors la Dumnezeu. Nici nu spune Biblia că s-au pocăit. Nici Biblia nu spune lucrul ăsta, da? Și în finalul ucenicii lui Ioan. Suntem noi la tranziția asta? Sunt eu ucenicul lui Ioan care l-am acceptat pe Ioan, am primit botezul pocăinței lui Ioan, trebuia să cred în Domnul Iisus, dar încă n-am crezut, nici nu știu măcar că a fost dat Duhul Sfânt, nici nu știu de biserică, nu știu că am intrat în nou legământ, sau așa undeva în aer și acum au totul. Din punctul meu de vedere, să folosim exemplele astea pentru a argumenta că botezul cu Duhul Sfânt trebuie să fie la nu știu ce distanță de nașterea din nou, da, din întoarcerea la Dumnezeu, e eronat pentru simplu fapt că nu ne găsim în niciuna din astea categorii. Și Biblia în Faptele Apostolilor, dar în Faptele Apostolilor, numai patru evenimente le lasă. Atât. Toate diferite, toate colective, toate evenimente unice. Pentru a arăta că diferite categorii de oameni sunt acceptate în Biserica Domnului Iisus. Și în al doilea rând, vorbirea în limbi. Pentru ce scop să vorbesc eu astăzi în limbi? Îți din vreuna din astea categorii încât am nevoie să demonstrez, mă, și noi, samaritenii, suntem acceptați în Biserica Domnului Iisus, că și noi ca voi am avut aceeași experiență. Deci nu există tensiunea asta, diviziunea asta, ca să fie necesar că eu astăzi fac o demonstrație de genul ăsta. Ce folos să mă duc ca să vorbesc în chineză? Bă, și chineze sunt acceptați în Biserica Domnului Iisus. Bă, tată, noi știm asta de 2000 de ani, care-i treaba, știi? Deci nu înțeleg, știi? Deci asta e treaba cu botezul cu Duhul Sfânt și cu vorbirea în limbi.